Salutare lume și bine ați venit la un nou video pe acest canal. Astăzi o să ne jucăm un nou joculeț numit Limbo. Un joculeț foarte interesant în care o să vedeți imediat. Dacă vreți mai multe episoade, nu uitați să apăsați butonul de like și cel de subscribe cu clopoțelul, nu uitați, să primiți notificați când apare următorul videoclip. Astăzi să jucăm puțin din jocul ăsta. Dacă o să vă placă acest tip de content, o să mai fac. Acesta de aici, băiețelul ăsta e... Deci, jocul în sine este alb-negru. Deci nu am făcut eu niciun efect. Așa e jocul, alb-negru. Deci trebuie să sărim. Pam. Nu puteți să săriți acolo, nu. Cred că ne rupte. Deci, cred că la o distanță mare ne rupe picioare sau... Ori eu nu știu. Am dat seama. Mergem cu bărcuța. Mergem cu bărcuța. Haide barca lui Noe. Arca lui Noe. Se arca lui Noe. Cred că trebuie să luăm marca. Da, uite, vezi? Că pot să trag de... Pot să trag, puteam să trag. What the fuck? Mi se pare că pătura e mai mare decât mine. Vedeți? Ce asta? Aș încerca să văd ce se întâmplă dacă intru în ele. Dar pun pariu. Aoleu, e un arici sau ce dracu este? Un porc spinos din ăla. Uite că e... Și acum cred că trebuie să-l luăm și îl punem acolo, nu? Bingo! Și noi ca să... Na, dacă erați curios ce se întâmplă dacă intrăm într-o din aia, nu mai fiți curioși, că ți-a făcut. Hai să vedem ce se mai întâmplă în continuare. Băi, e întunecat jocul. Am aluminat jocul un pic. Și butoiul auzi la mine. Era dita polovană. Nu se mai blochează. Poate se încarcă aia, să mai facă loading la o băiată așa să se blocheze un pic. Nu am dat seama.
vă dați seama că nu jucăm tot jocul azi, nu? Că e vreo 10 ore, nu, bine, e 2 ore, 3, nu știu, sigur. O să vă arăt la final episod despre ce eu vă zic, despre ce vorbesc. Vă arăt despre ce vorbesc, adică. Și ce ziceți, mă? Ați vrea, dacă e pe viitor, când apare următorul event cu Fortnite, să-l băgăm, mă? Adică să ne uităm și noi? Adică să fac video cu el, adică. Știți ce zic? Ați vrea? Scrieți în comentarii acolo. Dacă ați vrea să fac video când apare eventul din sezonul cu numărul 2. Și poate când apare și sezonul 3 să fac asta, cum se numește, video când apare așa frumos. Ce e ăla? Aolo. E un pănjanjen. Mi-e frică. Ce-a plecat? Oh, gata, gata. I-am făcut să cadă asta ca să o luăm, să-i plingă ghearele acolo. Bine, nu gheare, picioare. Dar totuși. Ade. What the fuck, cât a păianjenul. Nu cred că am scăpat de el. Da, aici e peștera lui. Nu mai pot să mai mă... Uite-l pe ăla. E ceva acolo, blocat. Hm. Râie, am râie, uite. Am căzut fix în groapă. O să văd dacă se înregistrează. Ca mi s-a mai întâmplat să mai înregistreze după 20 minute. După 20, după câteva minute.
Nu, nu. Hai, Petroiule, mișcă. Ok. Ups. Mă jucăm un pic și încheiem și noi episodul de astăzi. Că, na. Să mai joc și data viitoare. Nu doar acum. Mamă, la fix. Mamă, era culmea să pierd acolo. Ai un păian. Ai un... E un card. Gard. Ce cineva încă cu pietre sau ce sunt aia. Bun, aici cred că aici încheiem și noi episodul. Dacă vreți mai multe episoade cu acest joculeț, nu uitați să apăsați pe butonașul de like, să strângem acolo foarte multe like-uri și nu uitați să vă abonați cu clopoțel cu tot ca să primiți notificări când apare următorul videoclip sau poate live. Imediat să vă asta, să termin episodul de aici. Bun, noi ne auzim data viitoare, mai bun cu noi episod din Limbo. Salut!